Cu tehnologia digitală de astăzi e mai ușor ca niciodată să-ți faci propriile videoclipuri cu aspect profesionist. Trebuie doar să-ți alegi editorul potrivit. Bun venit la Cafeneaua de Digitalizare! Sunt Claudia Ștefan, profesor de informatică și la cafeaua de astăzi vom discuta despre top 3 editoare video gratuite care te vor ajuta să-ți faci mult visatele videoclipuri de impact. Cunoști acel sentiment când trebuie să citești ceva, dar subiectul este atât de neinteresant încât descurajarea este inevitabilă? Alegerea softului potrivit pentru editare video poate fi o sarcină la fel de descurajantă. Există foarte multe opțiuni și cel mai multe dintre ele au caracteristici diferite, astfel încât poate fi dificil să o alegi pe cea mai potrivită pentru tine. Astăzi, la Cafeaua de Digitalizare, te voi ajuta să alegi cel mai bun editor video atât pentru sistemul de operare Windows, cât și pentru sistemul de operare Mac, în care să-ți poți face cu ușurință și gratuit videoclipurile. Primul editor din topul nostru este Clipchamp. L-am numit surpriza de la Microsoft. Accesează meniul de start al sistemului de operare Windows 11 și caută Clipchamp. Așa este. Windows 11 include un editor video gratuit preinstalat. Este complet și are tot ce te-ai putea aștepta. Sunt super încântată de acest editor video gratuit de la Microsoft. Vine cu toate funcțiile necesare pentru a crea videoclipuri grozave. Este intuitiv și nu ai nevoie de experiență pentru a lucra cu el. Am deja două funcții preferate: șabloanele video personalizabile și înregistrarea ecranului cu camera în același timp. Dacă lucrezi pe o altă variantă a sistemului de operare Windows sau pe sistemul de operare Mac, atunci poți folosi varianta online a editorului Clipchamp. Deschide unul dintre browserele Internet Explorer sau Google Chrome și scrie adresa clipchamp.com. Înregistrează-te pe site-ul Clipchamp și alătură-te celor 17 milioane de utilizatori creativi din toată lumea. Locul 2 în topul nostru de astăzi îl ocupă CapCut. CapCut este o aplicație video simplă, eficientă, cu o varietate de materiale gratuite, muzică la modă, tranziții, efecte și filtre. Navighează către CapCut.com și poți descărca atât pentru sistemul de operare Windows, cât și pentru sistemul de operare Mac aplicația CapCut. Acesta e un soft de editare complet. De fapt, are mai multe funcționalități decât majoritatea programelor de editare video plătite. Are și o versiune online dacă nu vrei să instalezi aplicația. Și am ajuns la al treilea editor din topul nostru, care este DaVinci Resolve. Calitate profesionistă, fără preț. Accesează motorul de căutare preferat și scrie în câmpul de căutare DaVinci Resolve. Poți descărca softul în întregime gratuit. Acesta este de departe cel mai complicat dintre cele trei, dar îți oferă și cel mai mult control și cea mai mare funcționalitate. Dacă vrei să te remarci în lumea profesioniștilor, folosește DaVinci Resolve, care este cel mai popular software de la Hollywood. Este singura soluție din lume care combine editarea, corecția culorilor, efecte vizuale, grafică, mișcare și post-producție audio într-un singur instrument software. Cu aplicația de editare video potrivită, poți crea videoclipuri doar în câteva minute. Alege una dintre aplicațiile de editare prezentate astăzi la Cafeneaua de Digitalizare și poți începe să-ți creezi propriile videoclipuri chiar astăzi. Și te aștept la următoarea Cafea de Digitalizare.